Vă salut cu drag, pacea Domnului tuturor! În timp ce corul cânta, mi-am adus aminte de vremurile când cântam și dirijam cântarea asta la Salem. Era corul tot așa, era pe două părți acolo și în timp ce cânta corul, mi-am adus aminte și de acele vremuri când această cântare umplea biserica din Salem Arad, dar cum vorbeam și în camera de pregătire, și acolo la Arad sunt mișcani, apateni, nu știi de unde sunt, și Salem este o creație hibrid, ca să zic așa, din mai multe părți, și îi mulțumim lui Dumnezeu că se întâmplă lucrul acesta, biserici care nasc alte biserici, și așa trebuie să fie, să ducă mai departe putere, entuziasm și acest mesaj al Evangheliei. Îi mulțumim lui Dumnezeu în această dimineață pentru mesajul de speranță pe care dorește să ne-l transmită și în această ocazie. Îi mulțumim și pentru oportunitatea aceasta de a fi atât de mulți împreună, îi salutăm pe cei care sunt musafiri în sală, îi salutăm și pe cei care ne urmăresc pe internet și le dorim ca să aibă parte de momente binecuvântate și de creștere sufletească, fiind alături de noi în această ocazie de închinare. Atunci când vorbim despre Evanghelie, nu se poate să nu facem imediat asocierea cu Domnul Iisus Hristos, care este Evanghelia personificată. A venit în lumea noastră o lume întunecată, a venit în lumea noastră o lume plină de păcat, de tristețe, de suferință, de boală, ca să aducă lumină, să aducă pace, să aducă eliberare, să aducă un alt fel de gândire. Gândiți-vă cam în ce context istoric a venit Domnul Iisus Hristos. Cam ce context istoric era în Palestina? Era democrație, nu? Constituțională, drepturile omului, fiecare putea să se manifeste liber, să vorbească, să scrie, să publice, nu? Cam așa era în vremea Domnului Hristos. Și era numai bine și prielnic să poți face lucrare misionară și oamenii erau foarte optimiști, erau foarte pe val, așa, o mentalitate de învingători și abia așteptau să primească pe cineva care să le aducă mai multă bunăstare. Nu? Asta era situația? Nu. Erau sub jugul roman, era multă revoltă, multă încrâncenare de zeci, deja sute de ani, dar era multă sărăcie, multă boală, multă mizerie. Și cu toate acestea, ca și cum n-ar fi fost de ajuns, mai erau și încorsetați de un sistem de gândire pe care îl construiseră fariseii pe lângă ceea ce dăduse Dumnezeu. Adică Dumnezeu a instituit un sistem sănătos, religios, ceremonial, de închinare, dar de-a lungul timpului s-au tot adăugat reguli, restricții, tradiții, cutume, păreri, care îngreunau și mai mult viața poporului. Într-un astfel de context, descris așa pe scurt, a venit Domnul Hristos în lumea noastră ca să aducă bucurie, să aducă speranță, să aducă mântuire. Nu știu cum este viața ta și cum este viața voastră personală. Probabil că treceți prin suferințe, treceți prin situații dramatice unii dintre voi. Poate unii sunteți bolnavi. Poate unii treceți prin situații financiare dificile. Evanghelia este despre speranță și despre libertate. Și de unde putem să învățăm despre speranță și libertate decât de la cel mai mare om liber care a trăit vreodată? Se vorbește astăzi mult despre libertate, însă despre libertate poți vorbi cam în două contexte. O libertate sănătoasă care te nobilează, te înalță, te ajută să te exprimi și să te dezvolți, și o libertate distructivă, o libertate, aș spune eu în limbaj mai popular, șuie, adică
trebuie să fii cât mai dezmățat, cât mai zăpăcit de cap, cât mai atipic ca să fii fericit. Este și asta o formă mai fericită și de-a lungul timpului au fost multe curente din astea pro-libertate și sunt și astăzi înțelese greșit. Până la urmă, dau o formă de fericire, dau o formă de exprimare, însă până la urmă distrug ființa umană sau cel puțin o fac să pară caragioasă. Iisus Hristos a fost tipul de om liber, nobil. Nu i-a păsat de părerile celorlalți. Nu a fost interesat de ce spun farisei și cărturarii. Iisus Hristos a fost interesat doar de ceea ce spune Dumnezeu. L-am surprins foarte bine în Evanghelia după Matei, capitolul 7, apoi capitolul 8, sunt mai multe locuri în care El este în dezbatere cu fariseii și cărturarii. Și acolo putem să vedem cât de liber a fost Iisus Hristos de tot ceea ce înseamnă lanțuri și mentalități pământești. Spune Evanghelia după Ioan, capitolul 7, că după aceea Iisus străbătea Galileea și nu voia să stea în Iudeea pentru că iudeii căutau să-L omoare. În mod paradoxal, oamenii liberi nu sunt bine priviți. Deși sunt invidiați, deși mulți doresc să fie liberi, oamenii liberi în gândire și în simțire nu prea au o viață ușoară. Iudeii căutau să-L omoare. Dacă ar fi vorba de un excentric, am zice, bă, e unul care a luat-o rău pe lături, are o mentalitate excentrică, mai libertină, lasă să-și tragă ponoasele. Însă dacă vorbim de Iisus Hristos, n-aveau niciun motiv să-L omoare. Și cu toate acestea, au scornit motive să-L omoare. Pur și simplu faptul că era altfel. Pur și simplu faptul că vorbea potrivit cu adevărul îi deranja foarte tare și căutau să-L omoare. Și s-a creat o adevărată plasă de păianjen în jurul lui ca să-L prindă. O vorbă, o situație compromițătoare. Cumva, acest galilean atipic, dintr-o familie săracă, să fie adus la tăcere, că prea multă vâlvă face, prea multă popularitate este în jurul lui. Și praznicul iudeilor, praznicul zis al corturilor, era aproape. Ce era sărbătoarea corturilor? Ce reprezenta sărbătoarea corturilor? Din punct de vedere profetic. Pe de o parte era întâlnirea poporului lui Dumnezeu în fiecare an. Da, toți trebuiau să se suie la templu, să se întâlnească, să fie veselie, să fie acolo laudă la adresa lui Dumnezeu, dar cu bătaie lungă, sărbătoarea cortului era o sărbătoare a eliberării, o sărbătoare care comemora, pe de-o parte, ieșirea din Egipt, momentele în care au făcut colibe din nuiele și au locuit în corturi, dar pe de altă parte vorbea despre o eliberare finală a poporului Lui Dumnezeu. Era o sărbătoare a libertății, o sărbătoare a bucuriei. Însă observați că din această sărbătoare a bucuriei au făcut o adevărată conspirație și o adevărată sărbătoare a nefericiților și a frustraților. Deși era o sărbătoare a bucuriei, fariseii și cărturarii căutau ca folosindu-se de această sărbătoare să-L prindă pe Iisus Hristos. Nici frații lui pământești nu erau mai citovi, cum se zice în popor. Frații lui au zis, pleacă de aici și du-te în Iudeea ca să te vadă ucenicii tăi, să vadă lucrurile pe care le faci. Nimeni nu face ceva nascuns când caută să se facă cunoscut. Dacă faci aceste lucruri, arată-te lumii, cu alte cuvinte, fă-te mai cunoscut. Însă, Iisus niciodată nu a fost mânat de dorința aceasta de populism ieftin. Nu putem încadra niciun sistem politic și niciun sistem religios, cât că am vrea noi să-l convertim, să-l facem într-un fel sau altul,
că Iisus a fost așa, că Iisus a fost așa. Nu, Iisus rămâne Iisus, omul adevărat și Dumnezeul adevărat, după care trebuie să se orienteze toate sistemele religioase și toate sistemele politice. Nu invers. Da? Noi încercăm să facem invers, să-L convertim pe Iisus Hristos, dar Iisus Hristos trebuie să rămână modelul suprem, după care noi ne modelăm viața și celelalte reguli de viețuire. Iisus le-a zis, vremea mea n-a sosit încă, dar vouă vremea totdeauna vă este prielnică. Pe voi lumea nu vă poate urâ, pe mine mă urăște pentru că mărturisesc despre ea că lucrările ei sunt rele. Niște adevăruri foarte tăioase, dar foarte profunde. Spunea Nicolae Iorga că un om puternic cu adevărat este acela care nu trebuie să spună niciodată nicio minciună. Și a suferit mult din cauza asta, chiar i s-a tras de la asta moartea, pentru că avea obiceiul să spună adevărul atât de tăios, de atât de finuț, încât pur și simplu rămâneai fără replică. Mi-aduc aminte, citeam despre el că la un moment dat au venit niște secretari pe acolo la el în birou și își dădeau ghes care să stea pe scaunul lui de ministru. Și la un moment dat intră Iorga în cabinetul lui și surprinde când făceau concurs care să stea pe scaunul de ministru. Și se așteptau acum cine știe ce să le spună Iorga și zice, stați liniștiți, zice, la așezut toți suntem la fel, capul face diferența. Când era la catedră la universitate, tot așa stătea, era așa mai academic în vorbire și la un moment dat studenții au zis, hai să facem o farsă domnului profesor, să chiulim toți de la curs și să stea câțiva sub scaune să vadă care e reacția și de catedră să legăm un măgar. Și așa au făcut, au legat un măgar de catedră și a venit Iorga și-a pus pălăria pe catedră, a pus catalogul, s-a așezat, a mângâiat măgarul pe cap și a mai stat, a așteptat, a văzut că nu vine nimeni, a plecat. A doua zi amfiteatru plin, am făcut acum o farsă la ăsta, de să vezi acum nu mai știe pe unde să scoată cămașa. Însă oamenii puternici, rețineți, niciodată nu sunt doborâți de lucruri din astea și de sfărării ieftine. Și foarte simplu, categoric și ironic a zis, dragii mei, spre deosebire de ieri, azi sunteți toți, adică măgari, da? Și cu o replică toți au pufnit în râș și a zis, na, uite, nici acum n-a reușit să facem mișto de Iorga. Ei, Domnul Hristos avea o ironie foarte fină și Dumnezeu are o ironie foarte fină prin care ne arată măreția Lui și prin care ne arată că orice am face noi ca oameni nu putem să-L surprindem cu ceva și nu putem să răsturnăm planurile Lui. Și de atâtea ori cu efectiv minim și cu resurse minime, Dumnezeu a răsturnat cele mai elaborate planuri ale oamenilor și ale demonilor. Aduceți-vă aminte că ori de câte ori cel rău trimitea oștirile vrăjmașe ca să nimicească pe izraeliți, probabil că diavolul trimitea legiuni de demoni pe lângă ostași, Dumnezeu trimitea un singur înger. E o ironie, nu? Ăștia erau câteva zeci de mii sau 100 și ceva, 180 de mii, zice, un înger al Domnului a venit și a făcut prăpăd. Unul singur. Când s-a născut în Betleem, Domnul Hristos, tot așa, era un prunc umil, era vulnerabil și toate oștirile celui rău erau acolo. Irod, cu toate oștirile lui, a pus să-l urmărească, a pus cea mai mare... cea mai mare recompensă pe capul lui. Și Dumnezeu îi dă un vis lui Iosif. Iosif, du-te și scapă în Egipt. Când am citit ulterior despre Irod, am aflat că și el își găsise scăparea tot în Egipt, când a fost urmărit de niște oștiri din astea rebele, și tot acolo și-a găsit scăparea în Egipt. Și ca o ironie, zice Dumnezeu, lasă că îl trimit tot acolo să scape fiul meu, ca să se zică, am adus pe fiul meu din Egipt. Este felul lui Dumnezeu de a arăta că prin metode simple poate să înfrângă orice uneltiri și orice conspirații. În versetele următoare sunt surprinse toate acele momente în care iudeii, neamurile,
noroadele, farisei, cărturarii caută să-L prindă pe Iisus. Fiecare își dă cu părerea acolo. Iudeii îl căutau în timpul praznicului și ziceau, unde este? Unde este, mă, să-l prindem odată, să terminăm cu el? Noroadele vorbeau mult în șoaptă despre el. Unii ziceau, este un om bun, dar ziceau în șoaptă treaba asta. Alții ziceau, nu, ce duce norodul în rătăcire? Bă, de când a apărut ăsta, bă, nu mai la sinagogă, nu mai discută unii despre el, despre părerile lui, se duc la vindecările lui, nu mai e prezență la sinagogă, păi vraiște, nu mai știm, pe cine să credem, pe farisei, pe el, nu-i bine, duce norodul în rătăcire, dacă scăpăm de el, am rezolvat problema. Pe la jumătatea praznicului, Iisus s-a suit la templu și învăța pe norod. Iudeii se mirau și ziceau, cum are omul acesta învățătură, căci n-a învățat niciodată. Și aici este ironia lui Dumnezeu. Adevărata învățătură se câștigă nu doar în școli. Da, au și școlile o importanță, dar el avea o învățătură care venea direct de la Dumnezeu. Și învățătura aceasta de multe ori bate pe cei mai înțelepți ai lumii. Mi-aduc aminte de înțelepciunea populară, de oamenii care, într-adevăr, nu treceau prin viață ca gâsca prin apă și deși nu aveau multă școală, deși nu aveau, poate unii nu știau să citească, aveau înțelepciunea aceasta și ironia vieții. Când mergeai așa și stăteai de vorbă cu un bătrân care stătea pe laviță și începea să-ți povestească el din viața lui, din tinerețea lui și să spună câteva lucruri pe care să le faci, puteai să te bazezi pe ceea ce spune bătrânul acela. E adevărat că există și unii care trebuie degeaba prin viață și n-are rost să-i asculți, că pierzi vremea. Însă, Iisus avea acea înțelepciune care venea direct de sus, venea de la Dumnezeu. Iisus le-a răspuns, învățătura mea nu este a mea, ci a celui ce m-a trimis pe mine. Cu alte cuvinte, este o învățătură divină. Ceea ce le-a spus atunci Iisus și ceea ce ne spune și astăzi, legat de libertate, legat de gândire, este faptul că nu trebuie să fim robiți de prejudecăți. De multe ori prejudecățile ne distanțează unii de alții și ne fac să ne privim într-un mod diferit. Vă aduceți aminte de poveștile alea cu Cuza, da? Se îmbrăca în țăran și se ducea pe la piață și să vadă cum îi ocaua, cum dai brânza, cum măsori cerealele, ca să vadă ce se întâmplă. Și atunci îl tratau ca pe un țăran. În momentul în care își lua hainele de domn, toată ziua oamenii erau cu Maria ta, Maria ta. Da? Oamenii te tratează în funcție de prejudecăți. Dacă poți să ia ceva de la tine, bani, influență, anumite avantaje, dacă le-ai făcut anumite servicii sau dacă, nu știu, au niște păreri subiective, pur și simplu subiective, nu-mi place de el, na, sau de ea. De ce? Păi n-am un motiv anume, dar nu-mi place. Na, n-ai un motiv, e o prejudecată. Și Domnul Hristos a spus în versetul 24, nu judecați după înfățișare, ci judecați după dreptate. Se uitau la el, vedeau niște haine simple. Și poate să zică ăsta, mă, de unde are atâta putere? Păi dar noi, cu atâtea doctorate, cu atâtea școli, cu atâta elită în spatele nostru, ce poate să ne spună el? Și cu toate acestea, oamenii au început să comenteze aceste prejudecăți. Niște locuitori din Ierusalim ziceau, nu este el acela pe care caută ei să-l omoare? Apoi, și totuși, iată că vorbește pe față și ei nu zic nimic. Nu cumva în adevăr cei mai mari vor fi cunoscut că El este Hristosul? Dar noi știm de unde este omul acesta. Însă când va veni Hristosul, nimeni nu va ști de unde este. Gura lumii slobodă. Fiecare își dă cu părerea. Și unii își dau cu părerea atât de bine, încât fac teze de doctorat din presupuneri. Noi știm, Domnule, de unde știi? Că am auzit și suntem siguri, toată lumea vorbește și știe și află și dat cu părerea. Noi știm, de unde știau ei?
De unde să vină Hristosul? Ei știau de unde este, dar spune că de atunci când va veni Hristosul, nu se știe de unde va veni. Dar nu scria cuvântul de unde va veni. Scria cuvântul sau nu? Scria foarte clar, tu, Betleeme, frata, profețiile erau clare. Dar observați cum facem din păreri personale adevărate teze științifice și certitudini. Așa s-a întâmplat și atunci. Iisus nu s-a amestecat foarte mult în polemicile acestea. Deși le-a răspuns, așa cum era necesar, cu demnitate, a atras atenția asupra lucrării sale mesianice și asupra faptului că oamenii pot să fie liberi și pot să fie fericiți. Și atunci când era ziua aceea din urma praznicului, Iisus a spus: dacă însetează cineva să vină la mine și să bea. Cu alte cuvinte, lăsați certurile, lăsați problemele, lăsați prejudecățile, lăsați părerile personale, lăsați sforile, că nu pentru asta am venit și nu asta vă vor face fericiți. E atât de trist că noi credem că toate aceste cârje ale existenței ne pot face fericiți. O funcție, faptul că cineva ne perie și ne laudă, faptul că, eu știu, am cumpărat ceva sau am vândut ceva. Da, sunt anumite lucruri care ți aduc o anumită fericire, dar nu ți aduc împlinire sufletească. Și Iisus a zis: aveți nevoie de apa vie, dacă însetează cineva să vină la mine să bea. Cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Și uitați-vă cum era Iisus și cum erau ei. Știți că spune Scriptura în Psalm că cei răi n-au pace? N-au liniște, mă. În momentul în care văd pe cineva fericit, încep să fiarbă, încep să fie neliniștiți, încep să fie invidioși, încep să vorbească, să fie frământați. Nu, cum adică? Dar ce se întâmplă? Și Iisus zice: dacă mai are cineva pe mine și apa vieții, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Spunea cuvintele acestea despre Duhul pe care aveau să-l primească cei ce vor crede în el, căci Duhul Sfânt încă nu fusese dat, fiindcă Iisus nu fusese proslăvit. Ce au înțeles oamenii de acolo din chemarea lui Iisus? Știți ce au înțeles? Cam ce înțelegem noi de fiecare dată când plecăm de la biserică? Ce vrem? Și ce ne place? Dacă vii cu inimă bună, o să pleci cu inimă bună. Dacă vii cu inimă rea și cu prejudecăți, o să pleci acasă la fel, dacă nu mai rău. După ce a făcut această chemare la mântuire, fiți atenți ce au înțeles ei de acolo și ce au început să discute. Unii din orod, când au auzit aceste cuvinte, ziceau: acesta este cu adevărat prorocul, da, este clar, ne-a lămurit. După aceea, alții: acesta este Hristosul. Alții ziceau: cum, din Galileea, Hristosul? Observați cum se împart părerile și ideile și încep să dezbată. Și este normal că mintea este activă, fie spre negativ, spre pozitiv. Și începeau să discute. Nu zice Scriptura că Hristos o să vină din seminția lui David și din satul Betleem, unde era David? Păi, bună ziua, căciulă, nu de acolo venea. Vă dați seama cât de docți erau, că nici măcar nu știau unde s-a născut și de unde vine Iisus. S-a făcut deci dezbinare în orod din pricina lui, dar nu din pricina lui, ci din pricina părerilor despre el. Așa cum de multe ori noi zicem că Evanghelia aduce dezbinare. Nu Evanghelia aduce dezbinare, ci părerile noastre despre Evanghelie aduc dezbinare. Și înțelegerea noastră fragmentată sau greșită aduce dezbinare, pentru că Evanghelia aduce pace, aduce libertate, aduce fericire. Și concluzia: unii vreau să-l prindă, aprozii s-au dus să-l aresteze și când l-au auzit vorbind, s-au întors și au zis: bă, niciodată n-am auzit pe cineva vorbind ca omul ăsta. Și încep cărturare și fariseii, tot cu prejudecățile. Fariseii le-au răspuns: dar n-ați fost și voi duși în rătăcire. Științifică concluzia asta. Nici un argument, nici o dezbatere, nici un text biblic
Dar n-ați fost duși și voi în rătăcire. Deci din start ești greșit, fără proces, fără judecată, fără argumentare, fără nimic. Asta este gândirea totalitaristă. Ceea ce spunem noi este bun, statul trebuie să spună ce este bun, sau biserica trebuie să spună ce este bun absolut. Nu există dezbatere, nu există o discuție pe baza unor argumente, nu. Asta e greșit, din start, punct. Dacă nu ești de acord cu noi, ai o mare problemă. A crezut în el vreunul din mai marii noștri sau din farisei alt argument? Argumentul majorității și argumentul prin care noi ne ascundem unii după alții. Nu contează dacă un lucru este adevărat sau nu, contează cine îl spune. În funcție de asta este adevărat sau nu. Dacă spune un profesor de matematică, de mâine 1 plus 1 fac 3, păi dacă așa a zis, la ce să mai folosesc eu gândirea? Păi el e domn profesor. Da, eu am înțeles, dar atâtea sute de ani, ăsta este un adevăr pe care, da, așa l-am învățat. A, nu, nu se poate. De azi înainte este 3. Și de atâtea ori îți repetă minciuna asta până când o crezi. Și ajungi să spui cu convingere că 1 plus 1 egal 3. Doar n-a fost cineva dus în rătăcire dintre ai noștri. A crezut careva din ăștia? Nu. Și se trezește unul ca Nicodim. Și aduce un argument din lege. Zice, legea noastră osândește ea pe un om înainte să-l asculte și să știe ce face. Păi ăsta e baza unui proces. Procesul se face pe baza legilor, nu pe baza părerilor sau a impresiilor. Altă concluzie cu care îi taie vorba lui Nicodim. Drept răspuns, ei a zis, și tu ești din Galileea. Cercetează bine și vei vedea că din Galileea nu s-a ridicat niciun proroc. Și s-a întors fiecare acasă. Ce dezbatere științifică, nu? La cel mai înalt nivel, cea mai mare ignoranță. De ce? Nu pentru că nu știau, ci pentru că nu erau liberi. Dacă spuneau ce era adevărat, începeau problemele. Începea să aibă probleme și pierdeau funcțiile, nu mai erau văzuți bine de Irod și nu mai veneau bănoții, nu mai veneau alea și toate onorurile și mai bine facem pe proști. Și emitem teze pe bandă rulantă cum că ar fi adevărul. Însă Iisus a venit în lumea aceasta pentru adevăr. Și în toată viața Lui, când citiți în Evanghelie, puteți să vedeți că El a rămas vertical în relație cu Dumnezeu și-a păstrat adevărul, l-a apărat până la moarte și a spus doar adevărul. N-a fost influențat și n-a putut fi manipulat cu nimic. Când poți fi manipulat și manipulabil? Când ai ceva mai de preț decât adevărul, atunci poți să fii șantajat, atunci poți să fii manipulabil. Dar Iisus n-a putut să fie manipulat și cumpărat, nici cu funcții, nici cu bani, nici cu alte lucruri din lumea aceasta, pentru că El a fost omul cu adevărat liber. În viața Lui a păstrat doar adevărul și a rămas cu Dumnezeu până la capăt, fiind modelul nostru. Puțini își asumă libertatea. Spunea George Bernard Shaw că libertatea înseamnă răspundere, de aceea majoritatea oamenilor se feresc de ea. Libertatea înseamnă răspundere, majoritatea se feresc de ea. Păi nu ne măresc salariile, fă-te antreprenor, să vezi cât e de ușor. A, păi nu, că e greu. Pe atunci, rabdă. Mi-aduc aminte povestea Robert Kiyosaki în cartea sa Tată bogat, tată sărac. E un bestseller care a fost mulți ani în topul cărților, despre care am scris și în cartea mea, Imperativele succesului. Spunea că tatăl bogat era un tată
așa, mai mult un sfătuitor. Era tatăl prietenului său care era bogat și la un moment dat ei au zis: tată, hai, angajează-ne în firmă la tine ca să lucrăm, să facem bani. Da? Vreți să faceți bani? Ok, bine. Și în prima zi a pus să stea vreo câteva ore la coadă și a zis: dacă vreți să fiți angajați, trebuie să așteptați cam multe pe cap ziua asta. Și a ținut câteva ore până când și-a pierdut răbdarea, fiul s-a dus în birou și a zis: tată, dar ce bagi joc de noi aici? Noi suntem copiii tăi și tu faci aici cu noi, ce, nu suntem angajații tăi? Zice: da, acum sunteți angajații mei și dacă vreți să fiți liberi, dacă vreți să câștigați banii voștri, trebuie să învățați o lecție, că dacă nu deveniți antreprenori, va trebui tot timpul să vă cerșiți leafa. Trebuie să alegeți ori libertate, ori, dacă nu, toată viața să întindeți mâna. Și Dumnezeu vrea să fim liberi, să avem o gândire de oameni liberi. Dar noi alegem totdeauna să trăim sub povară, pentru că nu vrem să ne asumăm responsabilitatea. Însă, dacă urmăm pe Domnul Iisus Hristos, vom putea să fim întotdeauna liberi, așa cum a fost El. Și Domnul să ne ajute ca în lupta aceasta a vieții să avem acea responsabilitate de a fi liberi și de a inspira și pe alții să fie liberi. Amin.